De n-ar fi fost izbăvitorul, slăvitul Domn, mântuitorul, de n-ar fi fost cu noi pe drum, am fi pierit ca treaba în colbul când oamenii s-au ridicat și erau gata să ne înghită când, în mânia lor cumplită, de vii pe toți ne-ar fi mâncat. Ne-ar fi necat stalazul mării când apele au venit șuvoi și valuri amenințătoare, năpraznice, ucigătoare, semeți trecutau peste noi. Dar El a fost de partea noastră și din al morții lați ne-a scos. Avem un ajutor în lume, este puternicul Său nume, slăvit în veci Iisus Hristos. O flacără să fiu în mâna ta, cu bucurie să mă poți purta, Iisuse, ori și unde pe pământ, spre înălțarea numelui Tău Sfânt. Să luminezi și să deschezi mereu pe toți cât s-a întuneric greu, să ajut pe toți să iasă din mormânt spre înălțarea numelui Tău Sfânt. Cuvântul Tău să fie un delem în candela vieții și un demn, să ajut pe toți să intre toți în nou legământ spre înălțarea numelui Tău Sfânt. O flacără crescândă să rămân în mâna Ta, Iisuse, drag stăpân, să-ți placă să mă porți pe acest pământ spre înălțarea numelui Tău Sfânt. Veșmântul gândurilor mele aș vrea să fie acurat și în tot ce pot gândi vreodată să n-am nimic înfinat. Chiar simțoare întregi curate, ar fi să fie alb curat, ca niciodată întinate, să nu lucreze pe pământ. Privirele să fie limpezi, iar duhul bun și liniștit, așa cum învăța Iisuse atunci când am întâlnit. Aș vrea să am mereu aproape, izvorul secat și sfânt, să sorbim tainicile ape, puterea în fapte și în cuvânt. În inima aș vrea lumina, aprinsă din lumina ta, dar peste toate dăm plantaua, iubire de la Golgota. Atunci voi fi curat, Iisuse, istoricind al veșmânt, ca stelele în mers de noapte, încurbecheam pe pământ. Iar când la țeamul veșniciei, voi ancora încerca scopas, curat ca la crema din gene, curat vreau să sosesc acasă. În strălucire de mărețe, în albul tău din infinit, uimit de atâta frumusețe, să simt că drumul m-a sfârșit. Veșmântul gândurilor mele aș vrea să fie al curat și în tot ce pot gândi vreodată să n-am nimic ca întinat. Deschide ușa ta oricum, în parte spune atât ce
făcut, primești tatai sau satul sau un brad miros, la o zi cerescul grai chemă pe omul generos. Și nu-i mai sunt fioși și nici trăiri mai binecuvântate, decât când mă spun îi le-a adus pe toate. Pe câmpie dacă treci, florile sunt despușor, parcă ar spune tuturor către bunul Creator, slavă înălțăm în veci. Iar când păsări auzim în pădurile bătrâne, ele parcă vor să îngâne. Tu ne-ai întocmit, stăpâne, noi cântând îți mulțumim. Dar tu, rege pământesc, tu zidire minunată, omule, ridici vreodată ochii spre cerescul tată să spui, tată, te iubesc? Cântați lui Dumnezeu cu mulțumiri, lăudați numele printre popoare, aduceți darul sfintelor iubiri și așezați prinosul pe altare. Căci el e creatorul tuturor, al nostru minunat și scump părinte, el este singurul ocrotitor și căpetenii oștirii sfinte. Cuvântul lui, puternicul cuvânt, cel dătător de viață și lumină, străbate cu iuțeală pe pământ ca să împlinească voia lui divină. El ține cerurile în mâna sa și numără stelelor oștire, și vine lângă noi ca să ne dea iubire, viață, pace, fericire. Da, mare este Dumnezeu cu adevărat, tăria lui să fie în veci slăvită și numele lui binecuvântat, acum și veșnicia nesfârșită. Amin.